După accidentările recente ale lui Eros și Ioan Tucaciuc, formația suceveană a pierdut în partida câștigată cu HC Vaslui alți doi jucători, Petrea și Preda. Din păcate este o accidentare mai gravă. Alina a suferit o leziune de gradul 2 a ligamentului încrucișat posterior. Deci este o perioadă de recuperare în jur de 3 luni de repaus, după care va fi o recuperare de o lună jumate, depinde și de cum va evolua în această perioadă de repaus. Pe lângă, în afara lui, este Preda, care și-l s-a accentat la meciul cu Preda, care a jucat cu Vasluiu, el a revenit la antrenamente, nu este încă 100%. Suferim, ca să zic așa, și cu 2-3 steri de gripă în cadrul lotului, însă nu ne împiedică cu nimic să mergem acolo și, în primul rând, să facem un meci bun. Vestea bună este că jucătorii antrenați de Petru Ghervan și Răzvan Bernicu au moralul ridicat după victoria înregistrată în etapa precedentă cu Vasluiul și merg încrezători la Odorheiu Săcuiesc. We train very, very good this week. We preparing for that match with Odorheiu. Very good atmosphere after the victory with Vaslui. And only problem with the injuries. We have some important players injured and it's not 1-2 week, it's month and two. And we prepare for the game. We know it's a good team. And we every game go to victory, no, to defense. And I think we can win with this team. We are very young. And we play good, but the result for us is coming. Deci ne-am pregătit foarte bine în această săptămână, atmosfera este bună. Zicea și Dușan de accidentați pe o perioadă mai mare, însă mergem la Odorheiu să facem un meci bun, să câștigăm. Și sper că rezultatele vor veni pe parcursul campionatului. Un adversar care joacă bine pe teren, propriu, dar noi o să dăm maximum pentru facem punct. Yes, fans, very good. Serios, very smart. Very good public and mulțumesc. Sper într-un rezultat bun acolo, mai ales după victoria de etapa trecută a noastră și e încântat de atmosferă, s-a pregătit bine și cu siguranță își dorește pe viitor să fie la fel de rezultate pozitive. Adversara de sâmbătă a studenților a suferit în etapa precedentă prima înfrângere din acest sezon după ce a pierdut cu scorul de 27-20 la CSM București. Meciul dintre HC Odorheiu și CSU Suceava va fi arbitrat de Octavian Fânață din Argeș și Ștefan Hendrea din Maramureș.